Duminică, 15 ianuarie, este ziua lui Mihai Eminescu, dar și ziua culturii naționale. Anul acesta se împlinesc 173 de ani de la nașterea marelui poet. Ziua Culturii Naționale a fost marcată pentru prima dată la 15 ianuarie 2011, adică în urmă cu 12 ani. Data la care se sărbătorește această zi este data nașterii poetului național al românilor Mihai Eminescu, 1850-1889. Mihai Eminescu a fost unul dintre cei mai importanți scriitori români, fiind considerat poetul național. Are cel mai lung poem de dragoste, Luceafărul, și a descris copilăria pe care a petrecut-o la Botoșani și Ipotești în versuri. Nu este român care la școală nu a învățat măcar o poezie de Eminescu sau vreun îndrăgostit care nu a putut alege vreun poem al poetului pe care să-l recite iubitei.